bună. Și cred că voi acum vă gândiți, aveți multe, acum cred că nu mai știu să vorbesc. Cred că vă gândiți de ce mă joc cu boți, de ce nu mi-ară fața, de ce nu de astea, de ce mă joc CSGO, asta e cea mai importantă întrebare. Păi, am încercat să vă spun chestia asta folosind camera, dar calitatea era prea proastă și eu nu știu ce, dar camera era inversată. Am decis să am așa niște gameplay CSGO. Am vrut să vă spun că dacă vă uitați acum în colțul din sus în stânga, vedeți un nume, pe nume vedeți un cont cu numele Sebastian Pavelică. Ei, acel om sau persoană este prietenul meu care m-a ajutat să fac mulți abonați. Fără el chiar nu eram unde eram acum la 60 de abonați sau așa, nu știu câți am, dar n-aveam acum câți am. Pentru că el m-a inspirat să încep și eu să fac videoclipuri pe YouTube și eu fac live-uri mereu cu el și videoclipuri, dar eu nu le postez pe contul meu pentru că eu sunt prea leneș. Puteți să îmi spuneți că de ce sunt leneș, de ce de astea, de ce am făcut așa. Este 11 noaptea și nu știu ce nu pot dormi, dar m-am gândit să fac de un video și să vă spun că dacă uitați din nou în colțul din sus, stânga, vedeți că, cum se zice, este un short pe care zice că la 50 abonați eu voi face live cu anumite chestii, adică cu VR, cu CSGO, adică gameplay-ul acum pe fundal pe telefon. Doar că partea tristă și nașpa sau nasoală, cum vreți să-i spuneți voi, este că am de confirmat un număr de telefon ca să pot face live. Și am verificat dacă pot face live pe VR și da, este posibil. Și am încercat de prea multe ori să-l confirm, dar acum trebuie să aștept, nu știu cât timp trebuie să aștept, dar trebuie să aștept până mă lasă iar să-l confirm, că spune că l-am confirmat de prea multe ori. Cam atât am vrut să vă spun și mult respect către Sebi și vă rog să vă abonați la el. Noi vom mai face live-uri, nu știu dacă am spus asta deja, sunt concentrat, chiar dacă sunt pe meci cu bot. Sunt concentrat așa, de-aia nu prea nici eu nu știu ce zic. Un respect către el și să vă abonați la el, să-i dați like la video, pentru că eu n-aș face video ăsta, n-aș avea canalul ăsta de YouTube fără el, fără inspirația lui. Hai, pa, noapte bună!